Bună ziua, dragi albinuțe! Bine v-am regăsit! Astăzi avem în meniu shawarma de pui. Cum pregătesc eu carnea ca să semene cât mai mult cu cea rotisată de la Shawarmerie? Vă spun toate secretele mele imediat! Ingrediente: 1,3 kg piept de pui, 10 g boia dulce, 3 g pudră de chimion, 3 g cimbru uscat, 50 de ml airan sau iaurt subțire de băut, o ceapă roșie, 15 g sare, 60 de g grăsime de vită tocată, 60 de g grăsime de vită bucată întreagă, toppinguri după placul fiecăruia, maioneză, usturoi, ketchup, dulceață de ardei iute, lipii cumpărate sau făcute. Dacă doriți să vă faceți singur lipiile, aveți nevoie de 300 de g de făină tip 650, 210 ml apă călduță, 4 linguri ulei de măsline sau ulei normal, 10 g de drojdie proaspătă, 6 g de sare, 10 g de zahăr. Să ne ocupăm mai întâi de carne. Am aici piept de pui și trebuie tăiat în bucăți mai mici. Tai mai întâi porțiunea asta mai subțire din piept, asta va fi o bucată, iar ce rămâne îl tai în două pe grosime. Am obținut astfel 3 bucăți de o grosime potrivită. Dacă am bucăți mai mici de piept, ajustez doar grosimea, așa cum vedeți la mine aici, și le las întregi. E bine să avem și bucăți mai late. Procedez similar cu tot pieptul. Puteți, bineînțeles, să subțiați pieptul folosind și ciocanul de șnițele, dar folosiți de preferat partea plată, ca să nu zdrentuiți carnea. Condimentele acum. Condimentul de bază pentru shawarma de pui este boiaua dulce, nu e niciun secret, e ușor să ne dăm seama după culoarea cărnii de pui de la Shawarmerie. Următorul condiment, nelipsit din bucătăria orientală, este chimionul. Atenție, chimion, nu chimen. Cele două condimente n-au nimic în comun. Voi mai pune sare, bineînțeles, și cimbru. Amestecăm. Dacă vreți, voi puteți adăuga și alte lucruri, precum puțină boia iute sau piper, pentru mine însă este bine așa. Trebuie să transformăm aceste condimente într-o pastă și pentru asta vom adăuga câte puțin airan sau iaurt subțire de băut. Trebuie să obținem o mixtură nici foarte vârtoasă, dar nici lichidă. Așa cum este acum, e perfect. Cu ajutorul unor mânuși de plastic vom masa acum carnea cu această pastă. Nu trebuie să folosim o cantitate mare, doar suficient cât să colorăm pieptul de pui. E bine să facem asta individual ca să avem o distribuire uniformă a condimentelor și să evităm excesul, pentru că poate da un gust amar. Eu am terminat. N-am folosit toată pasta, uitați, mi-a mai rămas puțin. Ca să ne iasă o carne asemănătoare cu cea rotisată, trebuie să o aranjăm într-un mod similar. Acesta este un suport metalic foarte ieftin pentru prosoapele de hârtie. Soțul meu mi-a tăiat o parte din el ca să-mi încapă în cuptor. Ca să am o bază mai dreaptă, o să folosesc niște folie de aluminiu pusă în mai multe straturi. Înghesuind surplusul de desubt, o să am o bază mai plină. Dacă nu găsiți așa ceva, atunci puteți să folosiți o jumătate mare de ceapă sau de cartofi, în care înfigeți 2-3 firigărui de lemn. Dar acest suport comestibil se poate arde sau se mai înmoaie. Aici am grăsime de vită tocată. Acesta este secretul shawarmeriilor pentru o carne gustoasă și suculentă.
Nu știu dacă ați fost vreodată atenți la sulul de carne de pui ce se învârte în rotisor la fast food. Dar dacă ați făcut-o, ați observat probabil cum se scurg picături de grăsime pe suprafața lui. Și întrebarea logică ar fi de unde, din moment ce pieptul nu are grăsime deloc. Acesta este motivul. Între straturi se pune grăsime de vită. Deasupra se mai pune încă o bucată de grăsime întreagă, dar de asta știți deja pentru că se vede cu ochiul liber. Aranjăm bucățile de carne pe aceste țepușe în straturi. La fiecare strat adăugăm puțină grăsime. Desigur, nu sunteți obligați să o puneți dacă nu vreți, dar nu este multă grăsime pentru această cantitate de carne, mai ales că o parte din ea se va scurge în tavă. La gust însă, face o mare diferență. Eu am luat 1 kg de grăsime de vită de la măcelărie, am dat-o prin mașina de tocat și o țin în congelator. Nu găsiți la vânzare așa ceva, dar dacă cereți la o măcelărie care se respectă, ar trebui să vă poată servi. Dacă nu găsiți să cumpărați, luați o bucată de carne de vită grasă, îi opriți grăsimea, iar dacă nu aveți o mașină de tocat, o tăiați mărunt cu cuțitul. Până la urmă sunt doar 60 de grame. Ar trebui să obținem cât de cât un morman cilindric. Cam așa. În vârf adăugăm bucata de grăsime întreagă, care va unge frumos părțile exterioare. Și am terminat. Acum trebuie să învelim mormanul în folie de plastic și să-l lăsăm la marinat. Eu, forțată de situație, îl voi lăsa doar o oră, dar cel mai bine este peste noapte. Dacă alegeți varianta din urmă, puneți și un cerc de hârtie de copt între carne și folia de aluminiu de la bază, pentru că nu e bine să stea în contact atât de mult timp. Acum mă voi ocupa și de lipi. În 300 de grame făină de pâine, adică tip 650, voi amesteca zahărul și sarea. În apa călduță voi dizolva drojdia. O torn peste făină. Amestec cu lingura până când se prinde aluatul, apoi răstorn pe masă. Aluatul trebuie să fie unul foarte moale. Dacă nu este, trebuie să mai puneți puțină apă. Dacă e din calea afară de lipicios, mai adăugați făină. Ca să puteți frământa acest aluat molcuț, vă ajutați de 4 linguri de ulei. Frământați doar 5 minute, nu mai mult. Apoi ungeți castronul cu puțină grăsime, puneți aluatul în el și lăsați-l la dospit acoperit cu folie de plastic aproximativ o oră sau până când volumul va crește foarte, foarte mult. Cât timp aluatul crește, puteți să vă pregătiți ingredientele voastre preferate de pus în shawarma. Fiecare își pregătește exact ceea ce îi place. Între timp, voi băga și carnea la cuptor. O desfac din folie, o transfer într-o tavă scundă și pun o ceapă roșie deasupra. E necesar să o învelim într-un strat de folie de aluminiu. Altfel, exteriorul se va arde până când interiorul e gătit. Folia nu trebuie neapărat să atingă carnea, ci doar să stea așa ca o mantie în jurul ei. Dăm la cuptor la 200 de grade Celsius timp de o oră. După acest timp, scoatem folia de aluminiu și mai lăsăm încă 20 de minute, ca să se rumenească frumos și exteriorul. Atenție însă, cuptoarele sunt foarte diferite între ele. Aceste recomandări sunt aproximative. În cuptorul vostru, timpii s-ar putea să difere. Aluatul pentru lipii a dospit foarte frumos. Acum îl desumflăm și îl împărțim în 6 bucăți aproximativ egale. Le dăm forme de bile, le punem într-o tavă presărată cu făină
și acoperim cu folie de plastic ca să nu se usuce cât timp lucrăm. Lipiile trebuie coapte într-o tigaie întinsă și cu fundul gros și cea mai potrivită pentru această treabă mi se pare tigaia grill. Lipiile nu trebuie să fie neapărat rotunde. Las tigaia la încins cu focul mediu spre mare. Între timp, iau o bilă de aluat și o întind cu ajutorul făinii, astfel încât să ajungă la dimensiunea tigăii. În cazul meu, asta înseamnă 24 de centimetri. Dacă folosiți o tigaie mai mică și același gramaj de cocă, lipia va ieși destul de groasă. Punem la copt. Dacă tigaia are temperatura potrivită, aproape imediat vor apărea bule. Lipiile trebuie să stea nu mai mult de 1 minut pe fiecare parte, chiar dacă nu s-au colorat, nu contează. Dacă stau mai mult, se vor usca. Pe măsură ce le coacem, le vom pune unele peste altele în prosoape de bucătărie curate, ca să se aburească între ele și să stea moi. Se pot unge și cu puțin un topit din aceeași rațiune. Continuăm cu celelalte bile de aluat. Trebuie să mai știți că lipiile în general se usucă foarte repede și este normal pentru că sunt foarte subțiri. Așa că faceți câte consumați. Așa trebuie să fie o lipie când e gata. Flexibilă, să nu aibă părți uscate sau casante. Dacă are, înseamnă că le-ați ținut pe foc un pic mai mult decât trebuie. Dacă vreți să vă mai ușurați munca, bineînțeles, le puteți cumpăra. În acest caz, este util să știți cum să le încălziți. Luați o bucată mare de hârtie de copt, o umeziți bine, și puneți în ea lipiile. Pot fi mai multe, 3-4 odată. Dați la cuptor la 180 de grade Celsius între 5 și 7 minute sau până ce se usucă hârtia. Așa arată când e gata. Lipiile trebuie însă consumate imediat după asta. Ulterior se vor usca și mai tare. Sosurile. Am pregătit aici o maioneză de casă. Dacă aveți nevoie, rețeta o găsiți la salata de băf. E bine să o faceți mai moale ca de obicei, ca să îmbrace mai ușor celelalte ingrediente din shawarma. În ea vom pune usturoi, fiecare după gustul lui. În ketchup voi pune dulceață de ardei iute făcute de mine. Rețeta o găsiți de asemenea pe canal. Nu pun cât să-mi ia gura foc, ci doar cât să piște puțin. În shawarma, iuțeala asta nu se va simți, dar o va face mai gustoasă. Carnea este gata. Așa arată. Am scos-o din cuptor și am lăsat-o să se răcească puțin. Am îndepărtat ceapa și ce a mai rămas din grăsimea de deasupra și acum pot să o tai. Construirea shawarmei știți deja cum se face, nu este nicio rețetă fixă pentru asta. Fiecare își pune ce și cât dorește. Numai bine, dragii mei, pupici mulți!